Asta, uite și unde e problema? Numele meu de scenă este Popescu Gabriela. Am 32 de ani. Am venit la Iomor pentru că vreau și am nevoie de acești 20.000 de euro ca să-mi plătesc ratele la casă. Am 30 de ani de plată rate la casă. Te las chestia asta. Crezi că ar fi un lucru bun să faci o prostie ca să ajungi să ai bani? Nu. E moral să faci un lucru imoral pentru bani. Înțelegi? Nu, pentru mine nu. Dacă ai nevoie eu de nu bani. Sunt de acord cu asta. De exemplu aici, dacă eu voi câștiga și 20.000 de euro, poate pentru unii este un tupeu, dar eu mi-aș împlini visul meu. Ai bani pe care? Ai bani în mașină? Vezi că mergi cu tine, mergi cu tine deja la casă. Este prima dată în viața mea când urc pe scenă. Nu am nimic de pierdut. Poate am de câștigat cei 20.000 de euro. Femeie, 20.000 de euro. Ești nebună, lăcat de 20.000 de euro. Deci, dacă nu se câștigi 20.000 de euro, ai poți să donezi bani? Dar de ce să-i donez? De ce am câștigat ca să-i donez? Vreau să-mi deschid o casă de păcănele și după ce mi câștig oarecum suficienți bani de la păcănele, o să-mi plătesc rata la casă. Eu ușor, ușor încep să-mi dau seama din lumină cam ceea ce urmează. Că ceva nu e bine. Lumina asta... Ți inspiră mister. Nu. Nu, nu, nu. Stai să zic, îți mai zic asta și pe aia gata plec de la asta. Fii atent, știi că la păcănele e o chestie când se umple aparatul de bani și începe să dea pe din afară? Așa că eu te voi anunța când o să-mi deschid casa mea de păcănele. Uite acum vino că e ziua în care aparatul dă bani afară pentru că nu e resetat. Vezi, uite, mă gândesc la tine. Doamnelor și domnilor, Gabriela Mirsolescu. Bună seara la toată lumea. Bună seara. Vorbesc prea tare? Nu. Habar n-am, n-am mai fost în ipostaza asta niciodată. Napoleon a zis, am venit, am văzut, am cucerit. Ceea ce simt eu acum este varianta a doua. Am venit, v-am văzut, am uitat tot ce trebuia să vă zic. Teoretic am un număr de stand-up. Practic, vă zic ce mi-a trecut prin cap. Eu am ajuns azi dimineață îngrozitor de chinuit, întrucât am dormit mult mai puțin decât aș fi vrut să dorm, nu înțeleg de ce n-am dormit mai mult. M-am trezit, nu aveam apă caldă, a trebuit să mă spăl cu apă rece, mai mult decât atât a trebuit să mă rat pe cap cu acea apă rece. Subiectul meu este despre bani și femei. Am să încep cu femeile. Se zice că există două categorii de femei. Doamne și Doamne ferește! După care m-am dus să-mi fac bagajul, am coborât la mașină, mașina nu a pornit, am încercat să fac comandă pe aia, nu a venit, m-am dus în casă să mă schimb pentru că transpirasem îngrozitor și nu puteam să plec așa transpirat, mi-am făcut comandă la taxi, am ajuns să fac așa, au venit niște muncitori de acolo de la mall să facă niște fotografii cu mine, ceea ce mi-a întârziat intrarea în taxi, era să plece taxiul. Care este prima persoană care a zis, este nevoie de o femeie în casă? Manole. Meșterul Manole. Deci ai știut belzac. Acum am făcut-o pe loc, asta cu Manole. Aoleu, nu vroiam. În taxi, până dată la drumul la aer condiționat, a durat ceva, am început să transpir din nou. Drumul a fost destul de lung și destul de anevoios și am ajuns aici și cu oarecare întârziere. Se zice că o geantă găsită în biserică este răspunsul la rugăciuni. Geanta Delei de 10.000 de euro pentru mine ar însemna jumătate din rate achitate. Pentru că mi-am luat o casă, cu prima casă, am credit pe 30 de ani și am venit aici. Venit cazuri sociale deja, e bine. Da. Și-a mai venit și... Și-a mai venit și... Asta să ceară 30 de mii de euro. Să ceară 20 de mii de euro după această dimineață. Era singura variantă legală, corectă și morală de a face acești bani atât de repede, pentru că e stresant să ai credit la casă. Astea sunt doar câteva din actele mele. Vino cu dovada încoace. Te rog, te rog. Domnișoară, dar păreți mult mai bătrână decât în poză. Sunt actele mele la casă. Aprobarea creditului băncii. Cu prima casă am făcut creditul. Cum la casă. Cum am putea să te refuzăm? A, ce drăguț din partea ta. De ce ai adus astea? Ca să vă arăt că nu vă mint că v-am zis că am o casă. Păi și eu am mașină, dar nu stau cu cheile pe masă. Adică... Deci dacă și un melc vine în emisiunea asta să ne demonstreze că are o casă... O secundă. Continuă. În facultate, un profesor foarte apreciat de mine ne-a zis, în afară de cultură generală, inteligență emoțională și absolut orice are fiecare cetățean care dorește să-și îndeplinească visele, trebuie să aibă un gram de nebunie, așa că am scris o carte,
Se numește Tupeu rezolv orice problemă pentru că nu am tupeu. Deci ea și-a scris cartea, după aia a citit-o și a învățat cum e cu tupeu. Dacă viața ți întoarce spatele, apuc-o de buci. Da. Deci am același mesaj. Era un mesaj din carte, dar m-am gândit că e pe traiectoria care îți place ție. Asta este, iartă-mă. E? Este... A, dar eu nu sunt eu. Cine-i în poză? Sunt eu, poza este aleasă de editură, poza. Am avut 3 variante de copertă la alegere, am ales-o pe asta. N-a avut tu pe o să-și pună poza ei. Care erau celelalte 2 variante de copertă? Un băiat la calculator, adică nu mi s-a părut tu pe este un băiat la calculator și încă o fată, dar tu la fel la calculator. Asta mi s-a părut un pic, măcar nu avea ceva tu pe... Mi-ai dat o idee. Ce rost are să mai cânt când pot să scriu cărți? Deci, eu sunt noul meu caz social. Ok, pot să zic de ce am făcut chestia asta? Da. Din greșeală. Nu. Acum 2 ani am făcut acest credit pentru această casă. Și eram într-o situație foarte deprimată, că nu mai aveam bani. Și primul lucru care l-am făcut... Nu există situație deprimată. Deprimantă. Cred că are polipi. Ideea e că am vândut toată mobila care o aveam în casă, că era mobila nouă. Pe care? Ai scris o carte, mea. Ai scris o carte. Ai scris o carte, mea, și vii la televizor și vorbești ca o agramată. Carte, pur și simplu nu se aude ce zic, eu nu sunt bine la varină. Nu, s-a auzit foarte clar, greșeala gramaticală s-a auzit foarte clar. Ai venit mea să ne arăt că ai niște rate, ca jumătate din această țară care trăiește în stres. Bă, dar poate am să dau mâine mâncare copilului și așa mai departe. Și nu vine la televizor să ceară mie 20.000 de euro. Dacă mai... Și mi-arăți și că ai scris o carte. Băi, și mi-arăți și că ai scris o carte, tu exprimându-te ca la... Ca mine. Dâlga e localitatea. Deci dacă nu s-a auzit un cuvânt, nu ești în măsură să mă judeci în asemenea. S-a auzit cuvântul. Deci nu ești în măsură. S-a auzit că... Băi, greșeala gramaticală s-a auzit. Vrei să dăm pe rewind? Da, vreau. Ia dați-mă pe rewind. Da. Știi că nu o să dea nimeni pe rewind. Vezi? De cum nu? Așa sunt femeile. Doar în montaj. De ce doar în montaj? Se poate să avem această posibilitate în direct să dăm pe rewind? Am un număr de magie și căutam acum cele 2. E nebună! Eu nu mi-am dat seama dacă fata asta e bolnavă sau ați adus-o voi să-și bată joc de noi. Deci este... Acestea sunt cumpenele din Ai Umor. Când noi nu ne prindem dacă voi, ca producători, vă bateți joc de noi sau persoana din fața noastră este chiar nebună. Dar poate să fie și cazul în care să fie valabil amândouă. Hai să o chemăm pe nebunea să-și bată joc de ea. E și nebună? Sau și chemat? Poți să știi că ai dreptate. Ai văzut? Vezi că nu sunt lucid. Dar nu am terminat. N-a terminat. Anunță-ne când termini. Cât timp Chelu nu m-a înjurat, sunt foarte liniștită. Dar nici nu te-am înjurat. Dar te-ai răstit la mine și m-ai contrazis. Băi, iartă-mă. Fine. E dreptul tău, doar că e prima dată în viața mea. Închide ochii și imaginează-ți că este femeia cu care vei trăi toată viața ta. Ăla-i un cuțit. Dacă te rog să-mi dai o palmă, îmi dai? Fugi, fugi! Eu am devenit vegetarian pentru că am o empatie uluitoare față de orice ființă vie. Și cu iedera va fi empatic, Bendec. Și când am prins un pește și l-am auzit făcând... Oameni Iisuse! Ce facem? Presim că urmează ceva total greșit. Am știut că o să fie bine din culise. Emană ceva. Cred că pot să văd numărul ăsta de vreo 5-6 ori să râd la fel de mult. Omul ăsta a făcut din umor artă. În France, les artistes s-au mâncat la bouche. Mor! E timpul să te muți de la ai tăi. Intră pe homes.ro. Aici găsești 100.000 de anunțuri noi din imobiliare. Caută acum pe homes.ro cu dublu Z. E timpul să te muți de la ai tăi. Intră pe homes.ro. Aici găsești 100.000 de anunțuri noi din imobiliare. Caută acum pe homes.ro cu dublu Z. Am revenit la Ai Umor. Înainte de pauză, Gabriela părea hotărâtă să dea tot ce poate ca să obțină 3 like-uri din partea juraților. Să vedem ce mai are de arătat.
Da, ăla e un cuțit. Ideea este că numărul magiei se numește așa, cuțitul sare. Unde doriți să sară cuțitul, acolo va sări. Frate, că este veche dacă în lumea. Ok, ți s-a pus pata pe mine astăzi? Nu! De acord. Da, ideea era că cuțitul sare... Să știi că mi-e teamă de tine. Băi, gata, hai să... vreau să te ajut în acest număr. Atenție, stimați telespectatori. Deci sunt convins că nimeni dintre cei de acasă nu știu acest truc. Ok? Acum s-a văzut. Ce s-a văzut? Pusarea pe mare. Mamă, asta era, mă, pusarea pe mare. Hai, dă-i o șansă. Ok, îl fac. Vrei să-l fac? E desarmant. Fă-l. Dacă te rog să-mi dai o palmă, îmi dai? Nu, am impresia că sunt în alt loc și nu sunt aici. Eu îți dau dacă insiști. Insiste. Am dat ca o fetiță să mor. Deci puteam să dau mai tare. Deci această emisiune are un efect îngrozitor asupra psihologului meu. De ce? Uitasem. Dar uite-te la, uite la mine. Te rog, fă-l. Te rog, lasă-l pe ea. Dar nu aproape cu cât. Să că n-am ce treabă. Mai am un număr de magie. Al număr. Este un cuțit care sare. Dacă vreți să-mi ziceți unde sare, acolo va sări. Pe carte, poftim. Ok. Cuțitul care este în fața domnului Chelu. Delia, dacă vrei să numeri până la 3. 1, 2, 3. Și sare. Pe carte, cuțitul de la bebea. O premieră, stimați telespectatori, un număr... Aplauze! În premieră națională, dacă nu chiar europeană. Deci e clar că Bendeac o să-mi dea dislike. Zici? Da, am observat reacția ta. Care dintre ele? Când m-ai jignit. Bă, dar ce-am zis? Da, e dreptul meu să mă simt cum mă simt și ți-am zis cum mă simt. Păi, și e dreptul meu să spun ce simt. Și, domnule, de aia mi-am exprimat și eu sentimentele. Ceva grav în asta? Nu. Deci mie chiar mi-era frică de domnul Chelu și văd că este un om deosebit comparativ cu tine, care m-am simțit super rău. Dar înțeles. Sezonul ăsta Chelu îl face pe Bendeac. Jos Bendeac, sus Chelu. Eu zic să votăm în aproximativ 1 minut și 30 de secunde. Este limita maximă până la care pot ajunge eu fără să te bat. Preferam să mă bat și să-mi dai un like. Deci bătutul cu recompensă. Intrăm în altă zonă. Deci e genul lovește-mă și vorbește-mi urât. Nu. Prefer să mă bați, dar aș vrea un like. Dar bate-mă. Domnul Bendeac, să-ți dea Dumnezeu sănătate și măicuța Domnului împreună cu el, să nu te lase singure la greutate. Aș vrea un like. Am la Delia 1, 2, 3, 4. Acum eu sunt în cadru 5, 6, 7, 8. Dă-mi un like, că nu mai pot. Adică prima vrea să zică că mă bucur să câștig, iar a doua vrea să zică că de like-ul tău depind, Bendeac. Bă, hai, mai facem emisiune pe bune. De ce facem aici? Hai să ne plimbăm puțin. Gata, e salvată. Da? Da. Serios? Da. Am și votat, e în regulă. Ia uită-te pe ecran. Sunt toate dislike-uri? Nu. Pune și noi o pauză de țigară. Hai, Doamne, să fumăm o țigară. Măicuța domnului. Urată. Eu nu cred că ea are nevoie atât de disperată de bani, ci cred că a găsit în chestia asta o metodă de a face un număr interesant și original într-un fel. Hai să merg pe filmul ăsta cu vreau bani, dați-mi bani. Vreau bani. Deci ai scos niște reacții de la jurați, cum nu cred că a mai reușit cineva să scoată așa ceva. Acum ești încălzită, știi cum este scenă. Dacă o să fac rating, primești ceva? Da, nu, tu faci rating, ci emisiunea în sine. Eu vreau înțelegi? Bani, mă. Nu aveam nevoie de bani. Nu funcționează așa. 20.000 de euro. Cu toată religia lui de empatie maximă, cosmică, universală, a făcut-o cu aia arșice. Nici nu mi-am dat seama. Mai cădem și noi în păcat. Adică religie, dar mai cădem. Da, lasă, viața se întoarce. Poate o să-și amintească de mine într-o perioadă în care cineva o să rănească cum a rănit el. Citim din cartea Gabrielei Popescu.
Legea împrumutului este următoare. Tu nu împrumuți niciodată pe nimeni, dar tu vei împrumuta de la oricine orice sumă este posibil. Scoate ochii pentru tot ce ai făcut pentru el. Asta este, cum se zice, asta trebuie să cităm. Asta trebuie să o păstrăm, înțelegi? Este o cugetare extraordinară, înțelegi? Eu? Eu n-am rupt nicio carte. Nu aș putea să rup o carte în viața mea, deci. Dacă îți cere voie să meargă undeva, spune-i da și după aceea ceartă-l. Deci o femeie care gândește așa ceva merită să moară singură. Și asta o păstrăm, ca să... deci o băgăm la buzunar ca să citim mai încolo. Nu i-am rupt cartea acelei fete. Mă crezi? În cazul în care iubitul te prinde că l-ai înșelat, A. Nu recunoaște. 2. Adică B. Neagă tot. Aia nu era o carte, foarte clar. Era un gunoi tipărit, nu știm în ce condiții. Măi, Gabriela, tu pe unul e un lucru bun, ai înțeles greșit.